Salutări din partea tuturor celor aflați la sediul central din Scottsdale, Arizona. Este minunat să pot fi alături de voi prin intermediul internetului și totodată este extraordinar că există această metodă de comunicare cu restul lumii. Este o zi specială pentru toți cei din Forever, pentru că este ziua noastră. Vă urez așadar la mulți ani tuturor! Cu 28 de ani în urmă, atunci când am făcut primul pas în această călătorie remarcabilă, era imposibil să comunici cu milioane de oameni prin intermediul unui computer. Imaginați-vă ce reacție ar fi avut oamenii atunci, în 1978, dacă le-am fi spus că în câteva zeci de ani va fi posibil să ținem o transmisie televizată prin internet. Sunt convins că majoritatea ar fi râs și probabil s-ar fi întors la uneltele tradiționale de lucru de la acea vreme, respectiv telefonul și poșta. Câțiva au avut însă încredere și au îndrăznit să riște pentru a se bucura de noi succese. La început, foarte puțini dintre cei cărora mă adresam erau dispuși să mă asculte. Am avut o idee extraordinară, produse incredibile și un mic grup de oameni devotați care au muncit din greu ca să creeze ceva special. Și iată că acum sărbătorim cea de-a 28-a noastră aniversare într-o companie cu o cifră de afaceri de peste 2 miliarde de dolari, care distribuie produse în 115 țări, și care a schimbat viețile a peste 8,5 milioane de distribuitori, plus alte câteva milioane de consumatori. Aniversările ne îndeamnă totdeauna să reflectăm la trecut, să ne bucurăm de prezent și să privim către viitor. Ne așteaptă atât de multe lucruri plăcute. Sunt întrebat deseori care este secretul succesului nostru și, reflectând la această întrebare, sunt din ce în ce mai convins că cei 28 de ani de succes continuu au la bază 4 factori principali. Distribuitori ca voi. Familia noastră de distribuitori din întreaga lume este compusă din oameni minunați, cu dorință de a munci și credință în viitor. Aveți un vis și o viziune care vă permit să realizați lucruri extraordinare, ajutându-i pe alții să-și schimbe viețile. Voi sunteți factorul esențial al succesului nostru. Voi sunteți esența a tot ce e mai bun în compania noastră, a tuturor oportunităților și libertăților pe care ea ni le oferă. Produsele noastre. Încă de la început ne-am axat cercetările în scopul identificării și prezentării celor mai valoroase resurse de sănătate și frumusețe oferite de natură. Produsele noastre sunt rezultatul acestor cercetări. Sunt o mărturie a incredibilei puteri a naturii de a ne ajuta să arătăm și să ne simțim mai bine. Și de asemenea, respectă un angajament ferm pentru calitate, prin puritatea ingredientelor oferite de natură. Planul nostru de marketing. Îmi place foarte mult expresia, un ban cinstit pentru o muncă cinstită. Această afirmație reprezintă cea mai concisă și mai corectă explicație a generosului nostru plan de marketing. Este o metodă concretă și echitabilă de a dobândi siguranță financiară. Este un plan dovedit care răsplătește pe măsura eforturilor, seriozitatea și devotamentul. Cunosc mii de oameni minunați ca și voi, care și-au schimbat radical viețile datorită planului nostru de marketing. Îi ajută pe alții, își trimit copii la studii, își construiesc casa visurilor sau își achită datoriile. Planul nostru de marketing a trecut testul timpului. Este pur și simplu cel mai bun. Nu permite retrogradări sau depășiri. Bonusurile se plătesc la preț de consumator. Oferă programe stimulative de merit, precum mașini noi, excursii în cele mai frumoase locuri din lume și, nu în ultimul rând, extraordinarul profit sharing. Stafful nostru. Ei sunt angajații devotați care sunt mereu alături de noi, oferindu-ne ajutor și îndrumare. Ei vă împărtășesc visele, viziunea și joacă un rol important în dezvoltarea și susținerea familiei Forever. Suntem extrem de mândri de tot ceea ce am realizat. Unii dintre voi ați fost cu noi încă de la început, alții s-au alăturat echipei pe parcurs. Indiferent de momentul în care v-ați implicat în această afacere, vă suntem tuturor recunoscători pentru tot ceea ce faceți. Recent am avut ocazia împreună cu Ruth să petrecem câteva zile în insula Langkawi, în nordul Malaysiei.
A fost una dintre destinațiile raliului mondial din acest an. În ultima zi petrecută pe insulă, am călătorit cu barca până în cea mai nordică provincie a Malaysiei, Perlis, unde am servit masa în compania familiei princiare. 200 de top distribuitori din întreaga lume au fost alături de noi în această excursie. Privindu-i, am fost uimit de diversitatea culturilor, a experiențelor de viață și a limbilor reprezentate de ei. Totuși, un factor comun îi unește: abilitatea de a se ridica deasupra tuturor provocărilor și obstacolelor din drumul lor. Ei aleg să se ridice deasupra furtunii, cu toate riscurile pe care acest lucru le implică, pentru a avea o perspectivă mai limpede. Privind pe geamul bărcii în Langkawi, am văzut un vultur frumos, puternic, zburând deasupra copacilor. Cu o bătaie ușoară a aripilor, se ridica tot mai sus, aproape fără efort, și a asigurat un avantaj considerabil în fața celorlalte păsări. Am privit această pasăre minunată până când a dispărut din raza vederii mele și m-am simțit mai devotat și mai încrezător în viitor. Mi-am dorit să fiu precum acel vultur, să mă înalț deasupra tuturor. Era atât de maestuos, încât părea că stăpânește cerul. Mi-am reîntors privirea către barcă, uitându-mă la prietenii mei din Forever, și mi-am dat seama că sunt într-o companie a vulturilor. Atunci am decis că a sosit momentul pentru noi, cei din Forever, să intrăm într-o nouă fază. Lucrurile merg foarte bine, dar când ți se dă mai mult, mulți se așteaptă de la tine. Și mai avem multe de făcut dacă vrem să prezentăm produsele și planuri de marketing în întreaga lume. Este timpul să ne împlinim visele, devenind vulturi și ridicându-ne cât mai sus deasupra furtunilor și obstacolelor vieții. Cu aceste lucruri în minte, sunt încântat să vă anunț că noul logo al companiei Forever Living Products va fi un vultur maestuos. Vechiul logo va mai fi valabil câteva luni și așteptăm cu nerăbdare să facem trecerea la cel nou cu ocazia Super Raliului din Houston, Texas, în luna august. Intrăm într-o nouă eră și această schimbare ne încântă. Este timpul să muncim mai mult, să dormim mai puțin și să fim mai atenți la cei din jurul nostru. Odată cu această schimbare de logo, vom redenumi și întâlnirile noastre lunare, precum și seminariile de instruire. Ce-ar fi să le spunem Success Days? De asemenea, bonusul Jonathan, valabil de la nivelul de Safir Manager în sus, se va numi Gem Bonus. Vă mulțumesc din nou fiecăruia dintre voi și vă urez la mulți ani! Primii 28 de ani în Forever au fost incredibili, iar cei care vin vor fi și mai buni. Deci, rămâneți alături de noi și nu veți regreta, vă asigur! Implicarea voastră este vitală pentru succesul nostru. Astăzi devenim vulturi. Reamintiți-vă că puterea Forever este puterea dragostei. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine pentru acest anunț foarte special.